Toamna anului 1845 aducea cu sine o promisiune de începuturi noi în pământurile fertile ale comitatului Lancaster, Pennsylvania. Pentru mii de imigranți irlandezi și germani, această regiune era un colț de America unde visul unei vieți mai bune putea să prindă rădăcini. În căutarea acestui vis, multe familii, obosite și cu speranța drept singurul bagaj, își îndreptau pașii către o destinație bine cunoscută, ferma lui Ezekiel Grayson. Omul era un pilon al comunității. La 52 de ani, cu o statură puternică și mâini întrețesute cu calusuri, Grayson părea a fi întruchiparea virtuților americane, muncitor, prosper și mai ales incredibil de caritabil. În timp ce mulți localnici priveau cu suspiciune nou-veniții, el îi întâmpina cu brațele deschise. Vorbea germană și puțină irlandeză, le oferea adăpost, mâncare și sfaturi pentru noua lor viață. Ferma sa de 340 de acri era imaginea perfectă a prosperității, o casă mare de piatră, hambare imense și câmpuri întinse de cereale. Totul striga ordine, muncă cinstită și bună creștere. Reputația lui de refugiu sigur pentru cei disperați se răspândise atât de mult, încât organizațiile de caritate și bisericile îi trimiteau în mod regulat familii care ajungeau la limita disperării. În decursul unui deceniu, 22 de familii întregi, 89 de suflete în total, fuseseră primite cu căldură în casa lui Grayson, dar apoi aceste familii dispăreau fără urmă. Se presupunea că își continuau călătoria spre alte destinații, lăsând în urmă doar amintirea bunătății lui Ezekiel. Nimeni nu punea la îndoială cuvântul omului respectabil. Nimeni nu bănuia că, în umbra acestei fațade perfecte, se ascundea una dintre cele mai monstruoase adevăruri ale Americii secolului al XIX-lea. În spatele acestei fațade de generozitate, Ezekiel Grayson a perfecționat un mecanism diabolic de exploatare. El și-a dat seama că acești oameni, cu speranțe atât de mari și rețele de siguranță atât de mici, erau victimele perfecte. Le oferea exact ceea ce le lipsea: un refugiu, o masă caldă și o voce prietenoasă. În timp ce mâncau și își povesteau visele, Grayson, cu blândețea unui păianjen, își împletea pânza, că îi asculta cu atenție, aflându-le planurile, destinația și, cel mai important, unde își țineau economiile de o viață. Prima familie care a dispărut fără urmă a fost familia Kelly, venită din Irlanda în primăvara anului 1835. Au sosit seara, obosiți de drum, și au fost întâmpinați cu căldură. Dimineața, Grayson le-a oferit provizii pentru călătorie și i-a îndrumat spre vest. Când fratele lui Patrick Kelly din Pittsburgh a început să caute familia, i s-a spus că aceștia au plecat de la ferma Grayson devreme și că probabil și-au schimbat planurile. Explicația a fost suficientă. Aceasta a devenit modelul: sosirea seara, hospitalitatea, apoi dispariția. Grayson explica întotdeauna că familiile au plecat în taină sau că au primit veste bună și s-au grăbit să ajungă la noile lor destinații. Într-o societate în care imigranții erau mereu în mișcare, aceste povești erau de neatins. Dar cum a putut să funcționeze atâta timp fără să fie prins? Secretul a fost implicarea sa în comunitatea legitimă de caritate. Grayson participa la întâlnirile Societății de Asistență pentru Imigranți, dona bani bisericilor și se oferea voluntar să ajute noi veniți. Preoți și doctori, bucuroși să găsească pe cineva atât de gata să ajute, îi trimiteau fără să știe familii direct în ghearele lui. Caritatea însăși devenise, fără să vrea, complice la crimă. Ferma lui, cu hambarele și outbuilderele sale, oferea toate condițiile fizice pentru acest coșmar. Activități neobișnuite puteau fi explicate prin munca agricolă, iar izolarea relativă asigura confidențialitatea. Grayson nu era doar un criminal, ci un administrator meticulos al propriei fabrici de moarte, unde bunătatea era una dintre uneltele cele mai ascunse. Cu toate că mașinația lui Grayson era bine unsă, nu a funcționat fără câteva scârțâituri. De-a lungul anilor, semne mici, dar tulburătoare, au început să apară ca fisuri în fațada sa imaculată. Ele au fost observate, dar puterea reputației sale le-a făcut pe toate să pară inofensive. Martha Zimmerman, care deținea un mic magazin general, a fost una dintre primele care a simțit că ceva nu este în regulă.
Grayson cumpăra în mod regulat cantități mari de haine pentru copii, încălțăminte pentru femei și articole de îngrijire personală. Când a întrebat, el i-a spus că sunt donații pentru familiile de imigranți, dar frecvența și volumul cumpărăturilor i s-au părut din ce în ce mai ciudate. De asemenea, cumpăra cantități neobișnuite de laudanum, un puternic calmant, și var, care, deși folosit în agricultură, era cunoscut și pentru a accelera descompunerea. Doctorul Edmund Hartwell, medicul care călătorea prin zonă, a avut propriile sale îndoieli. Grayson îl chema adesea să descrie simptomele unor munciri imigranți, cerând medicamente specifice, dar nu lăsa niciodată pe doctor să îi vadă sau să îi examineze pe pacienți. Motivul era întotdeauna același: imigranții se tem de străini sau au obiceiuri care le interzic să fie văzuți de doctori. Explicația a fost credibilă la început, dar modelul a devenit suspect. În comunitatea germană, părintele Johannes Brennan a început să țină evidența. În 10 ani primise peste 40 de scrisori de la rude din Germania, care îl întrebau de familii care promiseseră să scrie imediat ce ajung, dar care nu dădeau niciun semn. Toți fuseseră ajutați de Grayson. Preotul a început să se întrebe cum se poate ca atâtea familii să uite complet de cei de acasă. Chiar și un băiat, fiul unui fierar irlandez care îl vizita ocazional pe Grayson, a raportat ceva înfiorător. Spunea că auzea plâns venind din hambarul cel mare. Nu plânsul animalelor, ci al oamenilor plini de frică. Grayson a respins aceste afirmații, spunând că noii veniți sunt emoționați și speriați. Dar vocile acestea, ca și mirosul straniu pe care unii vecini îl simțeau când bătea vântul din direcția fermei, au rămas ca un ecru în aer, semne de avertizare neascultate ale unei tragedii care aștepta să fie descoperită. Piesa de domino care avea să dărâme întreaga construcție a minciunilor lui Grayson a sosit sub forma unei familii care nu se lăsa păcălită cu ușurință. Klaus Weber, un imigrant german care călătorea cu soția lui însărcinată și cei 2 copii mici, era un om prevăzător. Fusese soldat în armata prusacă și obișnuise să observe detaliile pe care alții le treceau cu vederea. Când familia Weber a ajuns la ferma Grayson în seara zilei de 23 august 1845, au fost primiți cu aceeași căldură care păcălise atâția alții. Dar imediat ce a pășit pe proprietate, instinctul lui Klaus i-a spus că ceva nu este în regulă. Îi mirosea ceva familiar, un miros pe care și-l amintea de pe câmpurile de luptă, mirosul slab, dar distinct, al descompunerii. În timpul cinei a observat haine de copil de stil european și obiecte personale care păreau prea prețioase pentru a fi simple donații. Dar ce l-a făcut pe Klaus să acționeze au fost sunetele pe care le-a auzit în acea noapte când stătea treaz. De sub podeaua casei auzeau voci înăbușite, plâns și chiar țipete de groază, brusc înăbușite. Prin fereastra camerei l-a văzut pe Grayson mergând între casă și hambar, ducă pachete, cu mișcări grăbite și furișe. În loc să riște, Klaus și-a trezit familia în tăcere și au părăsit ferma înainte de răsărit. Dar în loc să fugă, și-a ascuns soția și copiii și s-a întors singur să vadă mai mult. Ceea ce a văzut din ascunzătoare i-a înghețat sângele în vine. Grayson transporta cu căruța un morman de cadavre înfășurate în pânză, pe care le îngropa în gropi puțin adânci, presăra var peste ele și apoi le camufla cu frunze. Era dovada concretă. Klaus Weber nu a mai ezitat. S-a dus direct la șeriful județului Lancaster, Benjamin Crawford. Detașarea și jurnalul său detaliat, combinat cu credibilitatea sa de martor, au oferit autorităților în sfârșit motivul solid de care aveau nevoie pentru a interveni. Ușa către adevăr fusese deschisă de curajul unui singur om care refuzase să-și ignore fricile. În dimineața zilei de 15 septembrie 1845, șeriful Benjamin Crawford și o echipă de ajutanți au dat năvală în ferma lui Grayson. Reacția acestuia a fost un semn clar de vinovăție. Panică și încercări disperate de a le împiedica accesul în anumite zone, invocând pericole inexistente. Când au pătruns în pivnița casei, au găsit o încăpere secretă, unde Grayson păstra, sortate ca într-un magazin, sute de obiecte personale: haine, bijuterii, fotografii și documente ale familiilor dispărute.
Erau comoara monstruoasă a crimei sale, dar nimic nu i-ar fi putut pregăti pe oamenii legii pentru ce aveau să descopere în hambarul cel mare. Aerul era greu și înțepător. La lumina torțelor, priveliștea care i-a înfiorat le-a tăiat răsuflarea. În mijlocul hambarului, așezate în jurul unor mese lungi, ca și cum ar fi fost surprinse în timpul unei cine, se aflau rămășițele mumificate a 22 de familii întregi. Bărbați, femei și copii, îmbrăcați în hainele de călătorie, păstrau pe fețele lor expresia de groază și confuzie din ultimele clipe. Copiii încă țineau în mâini jucării sau bucăți de pâine. Scena era atât de bine păstrată datorită substanțelor chimice folosite, încât părea un tablou înghețat al morții. Investigatori au descoperit un sistem sofisticat de țevi și ventile ascuns sub podea, prin care Grayson introducea gaze letale, omorându-și victimele în timp ce credeau că stau la masă. Era o uzină de exterminat. Căutările au continuat, dezvăluind adevărata amploare a terorii. Pe întreaga proprietate, peste 60 de gropi comune au fost identificate, unele conținând rămășițe care datau din 1834. În legere găsite, Grayson ținuse evidența meticuloasă a fiecărei crime, notând suma de bani furată și experimentând cu diferite metode pentru a-și perfecționa macabrul meșteșug. Ceea ce părea inițial crimă pasională sau un impuls nebunesc, se dovedea a fi o întreprindere sistematică, o afacere construită pe sângele celor nevinovați. Procesul lui Ezekiel Grayson a zguduit America. În fața unei săli pline ochi, martorii au descris în detaliu fațada de caritate care ascundea un monstru. Klaus Weber a depus mărturie cu o demnitate care a cutremurat sala. Legerele, obiectele personale și, mai ales, tabloul înghețat din hambar au vorbit pentru sine. Apărarea a încercat să-l declare nebun, dar premeditarea și eficiența crimei i-au respins argumentul. Grayson a fost găsit vinovat de 89 de laude de crimă în prim grad și condamnat la spânzurătoare. Pe eșafod, ultimele lui cuvinte au fost o mărturisire goală, care nu a putut să alunge umbra celor 89 de vieți pe care le-a sfârșit, dar răul lui Grayson nu se sfârșise cu moartea lui. Căutările au scos la iveală scrisori care dovedeau că acționa în cadrul unei rețele criminale mai largi, care viza imigranți în mai multe state. Câțiva dintre complicii săi au fost prinși și condamnați, dar mulți au scăpat. Șocul acestui caz a schimbat America. A condus la primele legi federale împotriva traficului de persoane și a oferit mai multe puteri anchetatorilor pentru a urmări criminalii peste granițele statelor. În Pennsylvania au apărut legi mai dure pentru protecția copiilor și a imigranților. Comunitatea din Lancaster County a rămas marcată pentru generații, chinuită de întrebarea: cum am putut să nu vedem? Ferma Grayson a fost părăsită și păzită, un mormânt imens pentru visele zdrobite. Povestea lui este mai mult decât o cronică a răului. Este un avertisment etern. Ne amintește că monștrii adevărați nu poartă haine de monștri, ci se ascund în plină vedere, îmbrăcați în respectabilitate. Și ne arată că uneori cel mai important lucru este să avem curajul unui singur om ca al lui Klaus Weber să spună cu voce tare: ceva nu este în regulă aici, și să refuze să mai prețuiască liniștea aparentă mai presus de adevăr.